Comanda lui Nasu mare, care să termină șmecheria peste tot în România. Și pentru Bahoi, frățiorul meu, pentru Roberto, aici la Ionel, Amar. Ia bagă-o, băia, chinesele, să anunț și eu adevărul. La toate petrecerile care el își-a iubit cu el, adevărat. Există încă 1000 de femei acolo, care pentru el doar iubita lui e cea mai șmecheră, cea mai frumoasă, adevărat. Pentru fiecare dintre voi care iubiți atât de mult. 1, 2, 3 și ale! Ale! Atențiune! De la Albert pentru toate iubitele lui! Sa 50 de euro! Melodia asta lui Nașu, de la mine Sala! Special! Oh! Solo, solo! De la Marian, frățelul lui Nașu! Pentru fratele lui, pentru Mihăiță! Și nevăstica lui, cumnata lui Marian! Fără număr! 1, 2, solo! De la Bahoi, fratele meu! Pentru cuvântul lui și cu mândra lui! 3 milioane pentru Ionel și ce iubește el? 5 milioane pentru viața lui Sălciuc și a noastră! 8 milioane pentru Narcis și Piarone, frații lui! 10 milioane! Pentru Marian, frățelul lui, cuvântul lui! 12 milioane pentru Fortian! 15 milioane! De la Bahoi, de la Ploiești! 1, 2, șamă! Șamă! Salut! Separat de 500 până la 600 de euro de la Nașu! Pentru Nașa Mare! Stella! Viața lui! 1, 2, 3 și ale! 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 Amare! Pentru Nașa de la Amar! Pentru Nașa, pentru Nașu, pentru Nașa! Pentru Marian, Marian! Chiriaze, chiriaze! Mă uit peste tot să mai văd ceva, dar nu pot să văd cum e viața mea. Nici o femeie nu e ca tine, cum sunt ochii tăi, păi n-au o mie de femei. Ia-mă în viața, încă 10 milioane de la Bahoi, pentru ce iubește el să aibă noroc. Mă uit peste tot să mai văd ceva, dar nu pot să-mi văd cum e viața mea. Nici o femeie nu e ca tine, cum sunt ochii tăi, păi n-au o mie de femei. Ia-mă, Stella mea în brațe, tinerea inimă îmi face. Dacă-mi dai și un sărut, mă faci cel mai fericit. Vino, Stella mea, ia-mă în brațe, tine la inimă îmi face.
la filozof pentru amara asta special. Să mă repete.